Și salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou video. Acesta este primul videoclip de pe acest nou canal care l-am făcut tocmai aseară. O să începem prin am modificat o mașină. Să vedem acum ce mașină luăm. Mergem acum, luăm o mașină frumoasă. Ca idee avem level 20 pe NFS, dacă nu știați. Și dacă vreți și mai vreți alte videoclipuri cu alte jocuri sau eu știu cu ce, de mâine o să începem și live-urile cu chit că am doar un abonat, dar o să vedem noi cum facem. Acum ieșim cu ăsta și o să mergem să facem ăsta, cum îi zice, să luăm altă mașină. Mergem să luăm altă mașină, frumos. Normal și ăsta trebuia făcut videoclip, dar aseară am uitat să fac videoclip cu el și n-am mai stat să mai fac. Stați un pic, dăm un pic jocul mai încet. Așa. Adică, ca idee, cum se aude. Dar o plecare de pe loc de nemaipomenit, adică nu mai comentez nimica. Pe drepturi nu mai zic, că stă ca lumea și pe... Stă ca lumea și pe drepturi. Pentru acest videoclip o să luăm un Miata Mazda MX-5. Ori dacă nu, știți ce facem? Luăm direct mașina lui ăsta, cum îl cheamă, lui Video Pop. Bine, el are mai multe, da. M3-ul. Știu că avea el un... Nu mai știu ce mașină. Știu că avea ori BMW-ul. Dar nu mă, nu Video Pop, mă. Cine avea un BMW-ul, mă? Mercedes C63 AMG. Ăsta lui Bercea. Îl luăm pe ăsta lui Bercea frumos. Yes, să-l și conducem până la garaj. Hai să-l auzim așa stock. Vezi că se aude frumos. Tracțiunea aia în spate, ce zice, frate? Se mișcă destul de bine, mă mir. Mă mir că se mișcă așa de bine. Hai să-l băgăm în garaj, îl facem frumos în garaj aici. Îl dăm întâi la body. Lăsăm roțile cast normale. Bă, nici nu știu. Hai că îl punem. Oh, cât de bine arată. Punem pe ăsta de carbon. Grila asta. Mă. Ce-i cu capota asta demențială? Un pic și noi mai întunecat. Oglinzile astea.
Ăla de Mercedes. Dar arată prea mișto pachetul ăsta Speed Hunters pe el. Arată demențial pachetul ăsta Speed Hunters pe el, frate. Adevărul că nici la bani nu ne zgârcim. 5 frame. Punem pe asta. Și punem așa. YouTube. Frumos. Punem YouTube aici frumos. Dar ne punem direct numele al canalului. For. Ăsta e numele canalului. Hai să vedem ce diffuser. Mamă, mamă, cât de bine arată ăsta carbon. La exhaust. Să pune pe astea turbate. Dar nu, vreau să le las pe ale lui stock, frate. Noi umblu. Așa. Astea negre așa frumos, că arată prea bine pe el. Așa. Bă, cam atât aici. Acum la ca și culoare, să vedem care o luăm. Ăsta, cum arată? Ori ăsta. Ori dacă nu mai avem modelul ăsta. Du-te în pana mea. Prea frumos e ăsta. Du-te, bă, cum arată. Du-te, bă, de aici. Dăm și niște efecte la nitro, pe albastru. La flăcări pe roșu. La tire smoke tot pe roșu. Îi punem și suspensii pe aer. Așa. Acum la performanță. Merge să schimbăm motorul, nu merge. N-am destul level. Bă, să le pună pe toate aici la super și destul. Cred că aici nu prea am ce să-i fac. Asta îl lăsăm așa. Aici. Așa. Aici asta. Aici hai să vedem acum care ne dă la cel mai mare. Bă, văd că asta de drag. Văd că asta de drag ne-a dat cel mai mare. Așa. Și aici punem nitro. Punem nitro power. Gata. Hai să-l auzim acum. Hai să-l auzim pe frumosul ăsta ce l-am făcut acum. Mamă cum arată, doamne. Du-te cum arată, frate.
Ia, hai. Și tot noi am umblat la ceva, la exhaust. Am umblat la tobe noi. Customization. Exhaust sound. Ah, altceva acum. Altceva acum. Ia, hai să-l auzim acum. Oh. Ia să vedem, să ține mai bine acum oară pe drum. Da, logic. Wow, cum să aud. Cum să aud tobele astea, să facem repede și o cursă frumos. Facem și o cursă. N-au mai stau aici să... Eu mai intra în mine, prostule. Duceți-vă că vă iau eu din spate oricum. Hai, merțanule. Ne cam bate un pic ăsta cu Camaro, dar îl luăm noi. Trebuie să fac ceva la tobelele, că prea s-aud așa urât, fratele meu. Auzi cum se aud. Nu înțeleg de ce s-aud așa, dar n-am, vedem acum. Mă uit cum se aud. Hai, Camaro, tata, hai. Mergi? Nu-ți mai merge BMW-ul? Hehe. Nu-ți mai merge motorul ăla de BMW în tine. Prima cursă pe ziua de azi. Problema mai am cu drepturile cu astea, bine, nici nu mă ajută prea mult mașina. V-am zis, nu uitați de like și de abonare. Să creștem canalul ăsta, să-l facem să îmi placă și mie să văd susținerea voastră acolo, ca să postez. Nu vă văd deloc activ la mine pe live-uri sau chestiile astea. Nu mi-a plăcut să am niște abonați care să am cu cine vorbi. Nu să tacă din gură. Ziceți, frate, acolo ce-o fi. E prostie dacă ar fi, dar măcar să zice, știi? Pentru că pe mine nu mă deranjează. Pe mine mai mult mă bucur că am cu cine comunica. Nu mi-e de altceva. Mie mai mult să am cu cine comunica. Pe mine, eu asta vreau. Eu asta vreau. Aici tot să vorbim ce avem pe suflet, să îmi spuneți tot. Să fim foarte deschiși, pentru că
Asta trebuie să fie comunitatea aceasta de YouTube. Nu oameni toxici și chestii de genul. Dar na, mulți nu știu chestii de genul. E, na, n-ai ce să le faci. Dar asta este. Cum nu știu, asta e. Hai să mergem să dăm repede un top speed. Wow, tată. Ce zbori așa, prințeso? Hai. 250 până aici. Trebuie să vedem noi pe unde naiba avem noi autostrada aia. Uite pe aici. De aici începe. Cinci km avem până la ea. În ăștia 5 km îi mai dăm în gură, bineînțeles, doar nu o să merg cu 50. Of. Asta vreau să văd de la voi. Vreau să văd acolo o abonare, un like, că e gratis. Nu vă costă absolut nimic. Dacă vă place ceea ce o să fac pe viitor. Pentru că voi vrea să postez, să fiu în rang cu cei toți youtuberii care sunt mai mari decât mine, și foarte mari decât mine și multe chestii. Vreau să încep de jos. Au început toți. M-au început toți, adică. De aceea și vreau din partea voastră vă donații să ne luăm un webcam, să mă vedeți, să putem comunica mult mai ușor. Să vedeți și ceea ce fac. ...260, cam încet. O prins 260 ăsta. Uite, de aici îi dăm. 3, 2, 1, dai! Hai, tata, hai! Hai, 300, hai! Hai că poți, hai! Ah! Uite-l, bă, și pe ăla, bă. Ia să intrăm noi acum, dăm aici. Până bă, dădeam să intrăm în photo mode.
Photo mode, cum intrăm în photo mode? Că nu mai știu. Progresie. Doar. Nu mai știu cum intrăm în photo mode. Find players. Accesibilitate. Țări. Minimap. Hooding snapshot. Gata. Ce să zic, eu vă mulțumesc pentru vizionare. Cum v-am zis, nu uitați de like și subscribe să facem 10 abonați sau 50 măcar. Și nu uitați de like în primul rând. Să apar și eu pe feed, adică pe For You, să strâng și eu cât mai multe vizualizări. Eu vă mulțumesc pentru vizionarea acordată. Să fiți sănătoși. Paște fericit cu chit trecut. Dar Hristos a înviat și să ne auzim cu bine și pe data viitoare. Vă pup! Pa, pa!